cetățeni ai planetei. Meșterul Manole, astăzi, în numele triumfului și al jertfei, va pune la picioarele dumneavoastră mireasma succesului, dobândită în anul de studii 2023-2024. Liceul Meșterul Manole a ridicat la moment culmile implicării în numeroase programe educaționale, proiecte și activități extracurriculare, devenind un etalon al lucrului bine făcut, chipzuit și șlefuit până la final. Astăzi vor urca pe imaginarul cobor roșu de pe care se vede mai clar viitorul. Înainte mergătorii, făuritorii de bune exemple, care țin vii frumoasele speranțe. Pe meleagurile Eladei, acești oameni erau numiți purtători de lauri, sau mai simplu, laureați. Datorită lor, Elada antică a rezistat în fața cuceritorilor niciodată învinși, până atunci. Iar dacă invadatorii s-au dovedit ar fi mult prea puternici, aceștia au căzut. S-au supus până la urmă în fața cărturarilor, filosofilor, sculptorilor, oamenilor de teatru și creatorilor de mituri. Pentru omenire, nu este foarte important în care domeniu vei excela. Important este ca cei la ce visezi să aducă omenirii pace, cultură, bunăstare. Mai presus de neștiutori sunt cei care citesc. Mai presus de cei care citesc sunt cei care rețin. Mai presus de cei care rețin sunt cei care înțeleg. Mai presus de cei care înțeleg sunt cei activi. Ați adunat comori ascunse, ce zi de zi le-a tot sporit. Cel ce a muncit conștiincios, astăzi va fi cel fericit. Vă salutăm pe voi, elevi, profesori, oaspeți, părinți, lucrători în sfera educației naționale și internaționale. Fiți bineveniți! Pentru voi, aleșilor, deschidem acum Gala Laureaților, ediția 2024. Iar ziua de autoconducere în instituția noastră are conotații și proporții cu adevărat de invidiat. Iată unde se croiesc viitorii pedagogi în Republica Moldova și am să rog pe doamna Ceapă să-și noteze, doamna Valentina, să vă notați faptul că Liceul Teoretic Meșterul Manole este o forjerie unde se nasc profesori și preoți. Ca să înțelegeți că cine educă societatea se nasc în Liceul Teoretic Meșterul Manole. După care a urmat întâlnirea de suflet cu Traian Vasilcău și un șir de artiști din Republica Moldova. Am stat cu cele 28 de volume ale lui Traian Vasilcău în față câteva săptămâni împreună cu elevii. Am studiat, am citit poezie, eseuri, interviuri și a fost o întâlnire memorabilă în instituția noastră și toate aceste lucruri le regăsiți pe pagina de Facebook. După care, bineînțeles, a urmat cenacul literar cu profesorii din instituție. Cine nu știa să știe, profesorii de la Meșterul Manole fac poezie, fac cântec și vin și elevii lângă noi. Și dacă nu știți de unde atâta creativitate în această școală, păi ea mustește din profesorii care ghidează pe ele. Mai apoi, din România, din București, a câta oară ne vine o specie, scriitorul și teologul Danion Vasile, care ne-a inițiat în atâtea lucruri de ordin duhovnicesc,
foarte importante, foarte profunde și foarte frumoase, la fel a fost o întâlnire memorabilă. Cursa de ciclism în instituția noastră care a urmat este una pur și simplu proverbială. Mulțumim domnului comisar de poliție care ne acordă la fiecare activitate de genul acesta câte două mașini care să ne ghideze, să ne asigure securitatea, protecția deplasării, ni s-au cerut și alte detalii care e cu neputință într-un sat să le poartă copiii și profesorii și dacă eu acolo pe bicicletă nu le am, să știți că după mine nimeni nu le are. Eu credeam că domnul comisar vine și mi-aduce o pereche de genunchiere, de cotiere și o cască, ca să dăm exemplu de protecție pentru următoarea cursă de biciclete. Bine, la următoarea întâlnire recuperăm. Campania de înverzire a lumii, eu zic, nu doar a școlii, a satului întreg. Fiecare suflare din meșterul Manole a venit cu un pomuleț, un copăcel decorativ, o floare. Toți am contribuit la înverzirea plaiului nostru. De aceea, oricine intră pe teritoriul măcar și al liceului nostru, pur și simplu este inundat de flori de sezon. După care a urmat un iarmaroc caritabil de Crăciun. Să-mi spuneți, pentru ce o școală organizează iarmaroace caritabile? Vă spunem. Avem profesori pensionați, mulți, care sunt acasă și până își va mai aduce societatea aminte de ei, până sindicatul cel de sus din Chișinău le va întinde o mână, noi împreună cu elevii am meșterii, am confecționat, am copt, am făcut lucruri minunate făcute de mâna copiilor și a profesorilor lor, pe banii acumulați, am pregătit câte un cadou de Crăciun cu toate cele necesare pentru un profesor, un intelectual care își duce veacul în sat. A urmat mai apoi festivalul tradițiilor de iarnă în școală. Ei, atunci să te faci la meșterul Manole și să vezi profesionalismul prin care dirigenții, profesorii își dirigează discipulii și minunățiile de spectacole în care sunt antrenați copiii, fac școala aceasta să fie una foarte aproape de teatru. A urmat întâlnirea cu Maria Mocanu, o cunosc, o cunoașteți, s-o căutați, vă rog, pe YouTube, să-i cunoașteți mirosul acestei delicate și frumoase doamne și veți auzi azi și câte ceva din creația ei. A plecat Maria Mocanu de la noi de instituție și a zis, Doamne, 48 de ani fac muzică, cultură în țara aceasta, ce-a văzut la meșterul Manole, nu mai cred să mai am parte vreodată în altă parte. Am rămas și măguliți pe de o parte, pe de altă parte, am trăit conștiința lucrului bine făcut. A urmat conferința literară, literatură pentru adolescenți și tineret cu scriitorul Vlad Sărătilă. Aici ne-am întâlnit în discuții chiar foarte serioase referitor la provocările pe care le are tineretul astăzi și aceste provocări vin nu doar din stradă și nu doar din cinema, dar în mare parte din literatură. Dragobetele, bineînțeles, ne-a făcut pe toți să ne dăm seama că trăim într-un ocean de dragoste reciprocă la meșterul Manole, ne iubim, ne adorăm, nu mai știm ce să facem ca să ne bucurăm unul pe altul și de fiecare dată bucuria aceasta într-un mod progresiv se înmulțește în școala noastră. Campania de salubrizare a localității care a urmat a fost una pur și simplu extraordinar. Doamna primar nu o să mă lase nici măcar să exagerez. Mi-am asumat sarcini foarte serioase.
Adică n-am ieșit cu o greblă pe un mal să greblăm și să facem o tonă de fotografii sau fotografiile nu cu tona, ci cu numărul, da. Dar am acoperit cu grija noastră, cu intenția noastră de a face lumea mai curată, mai frumoasă, aproape tot teritoriul satului Sălcuța. Dar mândria cea mai mare a mea este această fântână cu cumpănă, fiindcă le-a cam dispărut urma acestor fântâni și noi avem un loc de agrement care se numește Trei Fântâni. Și m-am gândit tare bine iar salonii cumpene aici, ca atunci când ajungem în clasa 12-a și studiem aceste lucruri, să le și vedem. Clasa 12 de la anul viitor, trei lecții le vom face la aceste trei fântâni, la cumpăna noastră. Deci a fost un concurs, un festival al colectivilor de profesori din raionul Căușeni. Felul în care s-a prezentat instituția noastră, așa au zis toți cei prezenți că a fost unul cuceritor, mai ales prin faptul că n-a rămas niciun suflețel de pe lista tarifară a instituției noastre care să nu fi avut o prezență activă și cu toate conotațiile de rigoare în care se vorbește despre faptul că instituția noastră sunt puși în valoare nu doar profesorii cu grad, nu doar inginerii și administrația liceului, dar începem cu cei care ne mențin ordinea și frumusețea și curățenia și țin școala aceasta curată ca lacrima. Doamnița, poți să lași aici imaginea? Eu doar o să vă amintesc, dincolo de această imagine, evenimentul Sărut Femeie Mâna Ta, care a adunat doamnele din satul Sălcuța în instituția noastră și am ascultat și am văzut în ce măsură copiii din meșterul Manole pot fi empatici și pot să-și promoveze dragostea față de femeie, de soră, de mamă. Mie îmi pare că pe mine nimeni nu mă ascultă acum, toți se uită amuzați. Au apărut cei mai importanți oameni pe ecran din instituția noastră, cei care fac cea mai bună hrană din lume. Dă-i o mână de orez, o ceapă și un pic de ulei și îți fac cea mai gustoasă mâncare. Acesta este liceul teoretic Meșterul Manuel. Ori născocite, ori luate de undeva, dar v-am vorbit niște adevăruri, o parte din adevărurile școlii, doar o mică parte. Acum, ce se va întâmpla aici? Am zis că vă spun două vorbe despre activitatea cercurilor. Nu știu dacă mai este o școală în Republica Moldova unde cercurile să aibă, activitatea cercurilor să aibă o pondere atât de vastă ca în instituția noastră. Doamna Valentina, nu înțeleg de ce lumea nu ajunge la certitudinea că ce poți forma la o activitate extracurriculară, nu poți să o faci la o lecție, că nu te încadrezi în 45 de minute. Deci activitatea extracurriculară la noi în liceu e în patria ei. Asta e patria activității extracurriculare. Acest grup de copii a participat la concursul Binecuvântarea și au venit, bineînțeles, cu locul întâi și, ca să mă credeți pe cuvânt, i-am și rugat să vă interpreteze cântarea pe care au prezentat-o la acest concurs. Și suntem un liceu teoretic, nu suntem un liceu de arte. Menționez. Pentru mine,
se bas acolo la noi. Sunt nopți pline groase pentru mine război. Sunt nopți se bas acolo la noi. Doamne, vino Doamne, să vezi cea mai rămasă oameni. Doamne, vino Doamne, să vezi cea mai rămasă oameni. Și Doamne, pentru viață de coșmar și pentru cine se mare în zadar. Și nopți pline de groază când cheamă mie să vin. Sunt nopți mas de care nu mai știu. Sunt nopți pline de groază de cheamă. La baza formării neamului nostru. Nu uităm de folclorul nostru frumos. Și avem aici un grup de copii care au format un colectiv cu un frumos nume, Dor de Izvor. Toată viața să ne mănânce dorul de izvor, care ar fi cel mai frumos lucru. Și acești copii au participat la un festival Drag de Neam și Obicei, nu e festival, e o competiție, de unde s-au întors cu locul 1. Programul a fost de durată. Noi l-am constrâns și l-am făcut de vreo 3 minute, cât s-a putut ca să fie constrâns, și vă propunem dovada faptului că am luat acest trofeu nu în zadar. Muncă, muncă! Cine se scoală de dimineață? Mai puțin doarme! Nu! Mai departe ajunge! O să ajungă! Unde, unde? Într-o vale adâncă. Ia uite, trece un oraș pe sus. Dacă nu ai unde să te dosești când trece în orașul, ți-ai găsit nașul. Dacă ai stai norișor, nu-i de ploaie, ci de dor. Ai pierdut un carpus și-ai mandat. Ai pierdut un carpus, treci un nou oraș pe sus. Șa-la-la-lai, la-la-la-lai, la-i-la. Nu știu-i ploaie, ori e soare, șa-la-la. Nu știu-i ploaie, ori e soare, ori lacrimi de fată mare. Șa-la-la-lai, la-la-la-lai, la-i-la. Foicică d'albă floare, șa-la-la. Foicică d'albă floare, mi-o trimis mei ca scrisoare. Șa-la-la-lai, la-la-la-lai, la-i-la. Mi-o trimis mei ca scrisoare. Să-i dau voie să se soare. Șa-la-la-lai, la-la-la-lai, la-i-la. Să-ți fie va de păcat, șa-i-la-la. Să-ți fie va de păcat, mai iubit și mai lăsat. Șa-la-la-lai.
la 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 la. E, între două, nu te plouă. E sama, iubirea care repede se aprinde, ușor se stinge. Dacă dragostea nu-i moșie să o dai în chirie. În chirie nu s-a dat. Dacă a fost cu sărutat. M-am bolnăvit rău, vădită sărutul tău. Nu prea, căci când mai mare supărarea, mai dulce e împăcarea. La fântâna culo. Sala de dansuri și vreau să aduc aici o informație importantă. Dansatorii noștri au participat la Festivalul Republican al Colectivilor de Dans pentru Copii în Buceac la Căușeni. Mâine pleacă în Bulgaria ca premianțe Republica Moldova să ne reprezinte țara la un concurs acolo. Festivalul Republican al Colectivilor Coreografice Magica adună prietenii. Și ce se întâmplă la acest cerc, că despre cerc vorbim, de dansuri? Noi încercăm să facem ceea ce la picioare au școlii din Chișinău sau din București. Adică încercăm să ne dezvoltăm, să imităm, să născocim, să dansăm frumos. Și în contextul acesta vă propunem o secvență prezentată de doi talentați copii, de Carolina Canțâr
și Cristi Brădișteanu, o secvență din o secvență coreografică din poemul Luceafărul. Sufletul tău este la concluzia de-a lungul activității mele că orice succes al copiilor trebuie încurajat. Succes copiilor, bineînțeles, că e și succesul profesorilor, însă, în primul rând, copiii au nevoie de susținere și de recunoaștere. Noi avem o experiență amară când ignoranța unora, nerecunoașterea unora, la un moment dat, aveam impresia că taie din zborul acestei instituții, taie din aripile angajaților acestui liceu. Am făcut o concluzie atunci. Orice mișcare a copiilor aducătoare de succes personal pentru copii și pentru școală trebuie promovat, încurajat și dintr-un succes mic să crească o virtute mare. Deci Liceul Teoretic Meștru Manole din Sălcuța este un partener al Inspectoratului de Poliție Căușeni. Tinerii în acest liceu permanent au fost alături de noi în activitățile care noi le-am desfășurat și noi la rândul nostru ne-am desfășurat multiple activități în acest liceu. Sunt niște parteneri de nădejde în care întotdeauna când am avut necesitate ne-am bazat și împreună cu ei am avut și rezultate frumoase. Inclusiv mai multe activități din domeniul sportului, din domeniul instruirii, informării, tot așa mai departe.